Numele la canalul meu, eu sunt Flavius, Flacăra Roșie, închisă. Astăzi să jucăm cu un prieten, fratele meu, mai mic, Mădălin. A avut un noroc și a picat Spike. Stați un pic să dăm la profilul lui. Și a picat aici. Și aici. A băgat un meci acum de, cum se cheamă, Gem Grab și a câștigat. Avem un Big Box acolo, a zis, hai să-l deschid și eu. După i-a picat Coins, apoi i-a picat Spike. Chiar am văzut că el e lângă mine. Mi-a dat palme peste palme. Nu mi discret. Acum îi dăm să intre și el. Au început. Hello. Vedeți? Da. Nu știu dați un like dacă vreți să aveți și voi noroc ca el. Zâmără. Da. Să veniți la mine dacă vreți noroc. Noroc peste noroc. Dăm un duo. Și hai, dă-i start. Și băgăm o muzică și mai vorbim. Asigurați un pic că filmează. Da, filmează. Hai. Hello. E așa. Mai jucăm acum. Hai. Am jucat și eu cu alți Brawler. Am jucat numai cu... Să dați un cocolai. Da, cocolai. Cocolai nu. Limba lui tradusă înseamnă un like. Da. Așa vorbește el. El e chinez. Am auzit eu de la episoade. Nu, secundite. Hai, să-i dăm. Îi dăm. Hai, mă. Hai că câștigăm. Mai trebuie să-l omorâm? Hai că câștigăm. Ha, dați like. Am câștigat. Da. Mai dăm unul? Da. Ha. Ați văzut, prieten, 2 minute a durat. I-am jucat numai cu Shelly. Am făcut-o... Cum se cheamă? Atâta. De asta am stat în joc așa ca să nu mi-l dai chiar așa de Ai un pic să el nu prea joacă, dar eu de-abia am început jocul. Și el are mai multe, că el are de mai de mult, dar nu prea joacă mai de mult. Eu am avut alt cont. Hai, am mai scris un chest. Ha, dă-i. Poate mai câștigăm un meci. Și dați un like. Să spune limba omădă cu like. Da, nu mai joacă, da. Nu știu dacă l-auzi bine primele. Auziți primele. Stai că eu sunt pe calea. Eu la. Limba cocolaitule. I-am făcut pe unul eu. Am mai uitat câțiva. Noroc că e luat cum se cheamă, Power sau... Am uitat cum se cheamă. Gemul, nu gemul de celălalt, eu vreau. Nu știu pe mapa. Nu mă dă, fugi eu. Noroc că pe tine te-am văzut că tu nu erai. Eu eram în boschete, Isla. Dumnezeu nu poate să crede. Nu stai că mai sunt. Da, pe el. Let's go. Am murit, dar. I-am făcut. Hai că... Ia-ne emerald. Energie așa. Emerald. Asta are cameră. Da. Bobo? Câștigăm, vreau să... Bravo. Gata, nu te bucure cu ăla, nu. Am făcut Power 2, yeah! Vă luați și voi niște bucure sau ceva. Cam atât a fost, dați-o like și subscribe și atâta. Pa!